Alerg prin orașe ca o locomotivă, sub presiune ca o locomotivă. La barieră nu stau, sunt locomotivă. După mine trag vagoane stivă, sunt locomotivă. Alerg prin orașe ca o locomotivă. Da, acela că tot. Hai să cam pom, frate. La barieră nu stau, sunt locomotivă. După mine trag vagoane stivă, sunt locomotivă. Hai că e liberă, frate. Măi, cum e dat în 72? Dar văd ce mouse cum trebuie. Vezi dacă vrei ai AVP aici. Uite la jos. Hai să mor eu. Vezi cum unul de pe lângă are AVP, ai grijă. O veni dracu, boțoșani. Cât calm. Hai. Nici tu n-ai crezut că îl dai pe ăla cum râzi. Nu știu cum eu suricane. Top shot. Hai, Darius. Bravo, Darius. Ne pușează pe el. Păi da. O să verifice monster. Păi da. Acum e pe el. Nu, că nu mi-ai zis. Ai văzut că a funcționat. E butoaie. Easy. Hai că l-am bucat pe suc. Se scaldă pe aici. Ce? Peștele ăștia se scaldă pe aici. Salamandra. Bă, să le dau de mâncare. O știu. Uite în capul meu. Am vrut să te întreb asta. Păi, eu trebuie să le dau. Am vrut să te întreb, că odată le dau zile, odată le tâzi. Eu nu mai știu unde Da, dau da, mâncare. nu le dau. Cazul și 10.500 sau ceva genul. Bă, habar n-am ce să zic. Păi... Că e făcut, gen, cumperi mașini și te joci, cam mai e. Simulator Buna zice că e Assetto Corsa. Uite-te mă cum dă ăsta, îmi dă one tap. Ăla. E bine, o să vezi. O să dea și ție. Bine. Pui pe rău că-ți dă. Pui pare că-ți dau foc. Mai piși în centru. Bine tu? Taci. Dacă mor și de data asta mă piși pe tine. Suge, Dragoș, suge! Suge, Dragoș! Bă, ce mi-a dat? Vezi că-i sus, vezi că-i sus. Taci, mă! Că l-am omorât pe ăla, cretinule! L-ai văzut? Nu vezi? Bă, nu e acolo! L-am omorât pe ăla, sărancule, cretin ce ești! Ai, ce... Ți-am zis de 3 ori că l-am omorât, prostule! Nu te-am auzit. Că vine unul prin dreapta pe aceea. Am dat molotov în aps. Bă, mă jos. Ok, am grijă. Ia AVP ăla?
lasă la mine. Da, nici nu am văzut, e în smoke, cred, sau pe dreapta pe acolo. Nice. Admine de puncte de Armin și-a dat moderator. Stai mă, mui. Mamă, în ultima secundă. Da o capete, mânca mea e pula. 3 cu a tău. Păi nu intru acum în Ultra Instinct. Oi, că iar am dat un mare căp. Haida, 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 haida. Prin perete, fraiere. Mamă, ți-am dat 97. Bă, 97 ți-am dat. Suge. În deplasare, nu joc deplasat. Dacă locomotiva am mâncat rahat.